Haide să bagă minge. Lăsați o minge afară, să se duce să să mă lasă una pe lângă ea. Doamne ajută! Vă dau minge? Da. 5 mingi pe margine, băieți. Și ca să nu stați degeaba, în 10 minute maxim mergem și ne mișcăm acolo. Da? E 25 sau cât e? 35 ar trebui să spun. 35. Nu mai duce până acolo. Deschidem. Vedeți că oricum vă pot băga. Ești la margine. Pleacă, Alex! Bun. Hai, Alex, în ea! Urcă cu jocul, Mateo. Bravo, construiesc. Bravo. Două! Marcule, îl aveai pe fluierarul. Pleacă, Dedei, dă-i! Pas. Bine, mă, bine încercat. Bravo, Popescu. Du-te, Dinule. Bun. Eric, dacă ai venit doar să faci figurație, nu poți să ține. Strânge în centru. Îți spune de acum. Ori ai. David, strânge în centru. Spre Dedei, unde e adversarul. Dedei, coboară tu. Atâta, e Așa, bine că n-ai om. așa, rămâi sus, Eric, Pictar. dacă n-ai om, rămâi sus. Mai sus în burică. Bine, mă, bine, bravo! Preluare Calm, Mateo, de ce nu vorbești? Calm. Nu greșim! Haide! Calm, Andrei! Da, și deschidem, Andrei. Te doare? Ce ai? Pasăm. Mișcă pe genunchiul. Nu decisiv, Dinu! Nu decisiv! Că n-am un jucător chiar puternic să bată cu ei în atac. Daniel, Andrei, nu-l lăsa! Distanța mare între tine și el. Dar de ce tot acolo, mă, băi? Tu nu vezi în spațiu liber? Bine, bravo, bine rezolvat, bravo! Bravo, sus, David, sus! Haide peste-l, Denis. Bravo. Matiu! Andrei, ce cauți acum? Mateo! Intră, mă! S-au schimbat între voi și lasă-l pe Mateo lângă el! Lasă-l să stai, Andrei. Alex, te prinde pe sus. Patrick, pune jos, nu mai încerca de vieri! Stai lângă el, David! Departe, David. mă duc aproape de el. David, stai lângă adversar, da? Stai lângă el! Ăsta rare. Urcă, Eric! Joacă, Eric, accelerezi, de ce te oprești? Înapoi. Hai, rare. Andreas, nu te vezi deloc! Ești mort acolo! Singur. Ai auzit? Pune-o jos. Pune-o jos, nu mai dați pe sus! Ia adâncime, Cristescule.
Pas! Bravo, Ești la bravo, pas, David. Ești de bulacul aici. Nu? Bine, mă, bravo. Bravo. Bravo, Radule. Bun, adversarul a dat pas. Bine, bine. Coboară, coboară. Hai, Mateo, nu mai sta pe loc. Mateo urcă cu jocul. Bravo, Rareș, bravo, Patrick, bravo. Magiu se dă din nou. Nu. Așa, bravo. Andrei, ia-te încime puțin să pasăm. Așa. Coboară, Andrei. Băi. O greșim. Înapoi în dreapta. Hai mai sus, hai mai sus! Închid culoarul, acolo mă duc. Haide, Radule, mai repede la 26. Ei. Da, corect. Andreea, te ții după el, după 33, al tău, Marcastric. Nu încerca să mai îmi driblezi, te rog eu. Închide culoarul Marcone în primă fază. Spre mine. Acum te duci în el. Hai, Patrick, ia lui Marcastric. Haide, Radule. Patrick, alergă. Marcule, băi, vezi că ți-a plecat omul. Hai, Rareș. Haide, bă, Eric, bă, că ți-a iat-o pe gaură. Patrick, l-a primit Patrick, la mijloc suntem morți. După el, Andreas. Nu scapi din marcaj, după 33. Bravo, Fluieraru. Da. Marc, acolo te duci tu. Haide. Bine. Nu lași. Marcone, vezi că e omul tău marcat strict, n-are voie să o mai reprimească. Haide, te ridici. Ce-am vorbit cu tine? Da, mai Calmezi, arată-te, Aiane. Hai de sus, hai de lângă el. Ăsta, Mateo, urcă Doi și la versus de unu. offside, Andrei. Bravo. Așa, Andrei. Haide, Andreas, Băi, arată-te, David, lai pe după Andreas. tine. Nu mai ridica. Dai tărie pe jos. Haide, Dei. Bravo, Patrick, bravo, așa. Andreas, Mateo, să prea dăm ușor. Siguranță în joc. Te duci după el, Eric. Ce ai pățit? Mamă, prea leger. Pasez. Ok. Eric, vino aici. Haide, Dei. Haide. Îl ajutăm. Asistență medicală. Da, e aici. Uite, mergi la doamna acolo. Hai. Dei, prea ușor, scoatem ceva acolo. Mateo, prea moale piciorul. Deschide mai mult, Radule. Da, Alex, acolo. Du-te, David, Du-te, aproape. David, lângă el. David, mă duc aproape de el. Pleacă, David, lasă-l pe Alex acolo. Așa, acum stai. Scoat-o de acolo. Așa, mă, schimbă Haide, burta. Edi, ia 37-le marca strict. Ești, Dinule, coboară să primești. David, 33 al tău, Andreas. ești Denis. Acum mă duc marca acolo, dar rămân pe el. Rareș. Da, haide, Aiane, să rămânem în Rareș, poziția mingea ești la aia. pas. Noi acolo, Edi. Haide. Da, hai să rămânem în posesie. Curaj, Marc. Bravo, schimbă. Așa, Denis, bravo. Calm, nu te repezi. Urcă, Alex. De ce tot aici? Hai, Alex, lângă el. Așa. Pas. Bine, bravo. Haide, Rareș. Da.
Mamă! Bravo, corner! Progresează de schimbare de direcție. Patrick! Faza tot acolo. Direct! Cristescu! Ai au soluții. Ioane, de ce crezi că-ți vine ăsta de aici cu mingea? Joacă-o în stânga. David, coboară mai mult, tu rămâi ultimul. Ultimul, unde e cercul, acolo stai. De, ce cauți acolo? Urcă mai sus! Urcă mai sus! Hai, atacăm! Că puteți intra oricând. Nu las! Nu las! Bravo! Calm! Noi dăm! Și-l bată, Radule! Haide mai Pe departe! bine! Trec! Dă-mă bine, Alex! Mai departe, Calm! mai departe. Pune piciorul, Radule! Bine! Și mai departe! Nu Nu lași! Irara, n-ai bine să fie. Dinule! Dacă i-o dădeai din prima, era gol! Deschide! Vezi la finalizare. Deschide! Să primești, lasă portarul să joace! Joacă, pane! Da, Denis, Patrick, vă mutați unul după altul! Cu Rareș! A plecat! Aia! ia să te văd. Aia ne, vino mai aproape, că nu... Aoleu! Vino mai aproape! Rareș! Nu mă rupo! Edi, A mai fost scurt. tehnic! Tu faci prima linie. a doua Haide, linie, tu hai faci că a doua merge! linie. Haide, arată-te! Pleacă, Radule, să primești! Pleacă, Radule, să primești! Stăm lângă ei! Nu-i nimic, ai mai multă atenție, Ioane! Ai mai multă atenție! Mișcați-vă! Așa, Patrick, atât acolo! Că e Rareș cu Denis aici! Bine, Alex, bine m-am bătut. Nu e rău cu Alex acolo. Să mai repede. Ia să viteză, dar mai bine că decât aici. Hai, de-aia ai spus să se Tușa, facă tușa! La cum început să... Petrișor! Alex, bat bine, Alex. Nu intru în teren, nu ridic piciorul. Rămâne! Unde vă retrageți? Unde vă retrageți? David, ia-l pe piept, David. Acolo ține-l. Distanța, așa, Dacă mai David. greșesc, mai las. Hai, te duci cu el. Arată-te, haide, Patrick! Bine, bravo! Încercăm să o băgăm în teren, nu mai scoatem afară. Hai! Așa, Denis, așa, Denis. Noi dăm! Bravo, Rareș, bravo! Asta e! Așa, Rareș, asta e! N-are nimic! Tușa! Rareș! Bravo, asta vreau! Lasă-ți mă legitimații de alea cu bani. Mie că nu le uit. Le bag într-un sac. De la... Așa. Marc, schimbă! Pleacă tu să primești acolo! Tu vorbește de Alex, David. o să o bag și în teren. Alex, ia tu omul. Și te dublează Schimbă, dar nu Patrick, pot, avem băieți! grijă. Ia, Așa, mișcă, ia uite. Hai, de ce nu mai acolo? Băi, Radule, cui o dai, mă? Băi, Radule, cui mă acolo? Cui mă, unde ai ea? Coboară Rareș cu el, coboară cu el. Invers să-l iei, Hai, mă, multă atenție. Așa. Cu fața la minge în permanență, Aiane, ești cu spatele la minge. Nu las, Marc, crezi presiune. Long! Vertical! Bravo, Patrick! Foarte bine, bravo! Băi! Tu ai greșit, să știi! Da! Pentru că nu o dai la portar acolo, o rezolvi tu! Ai atitudine! Haide, Dinu, haide! Hai, n-are nimic, hai să jucăm. Fața la minge în permanență. Aiane, dozează-ți efortul. Edi, hai mai sus, Edi! Urcă! Edi, ia-ți omul marcaj. Coneți, vino încoa. Coneți. Ești Andrei, coboară, nu stau pe linie. Stai jos aici, Robert, sigur. Hai grijă la pas. Mișcă-te
Sâmburica, nu în zonă Edi, centrală. vino aici. Marc, treci mijlocaș și ofensiv. Îl greșim noi. Ne dăm Dacă Alex, că posibilitatea ești să- mijlocaș, nu fundaș. Nu te depăr, nu te sperii, nu te ferii, nu te ferii. Luați-vă oameni, lasă-l pe Alex la omul ăsta, tu coboară. Mateo, intră mai în centru, lasă-l pe el la... Ești ok? Nu mai poți să joci? Bă, băiatule, băi! Nu, Zgaidu, să duce, să așezi, îți treci. Haide, mișcă-te mai mult, rare. Bravo, Radu, comunicația, Ian. Hai, Patrick, hai, Patrick, hai, Patrick, Patrick! Patrick, m-am zis. Curaj, nu la întâmplare, Urcă! nu la întâmplare, pune jos. Haide! Hai, Sâmburica! Bă, chiar Calm! Așa, bravo, ajută-l acum, nu sta pe loc! Așa, nu! Ia uite-te la mine! Calm! Intrăm în centru cu ea, erai singur, nu dăm în ea ca să scăpăm, Mateo, da? hai, Mateo! Ai înțeles? Calm, nu te grăbi! Mateo! Patru treceți în zid, Marc treci în zid, Ian treci în zid. Trebuie să prind poarta, Mateo, urmărim. Greșitul. Patrick, greșitul în zid. Andrei, lasă lângă, mai sus! Andrei! Coboară, că nu te duci tu! Lasă-l mai sus, Rămâi, pă! Andrei, pe respingere. Unde mai rămâi? Lasă-mă, Marcel. Să dea David gol pe respingere și să coboare Andrei. Lasă-l așa că e bine. Nu prinde poarta. Bravo, Pane. Da, Popescule, bravo, bă, băiatule. Acoperă mingea. Denis, uite, bă, în zonă centrală, Denis. Ia vezi! Pleacă, Marco. Mateo, unde mi ești? Hai de sprijin Timpul, acolo, Andrei! sprijin acolo. Vezi că l-ai pe Patrick. L-ai pe Patrick. Bravo, Andreas, deschide mai repede și 1-1, vreau să văd plusul. Ești Denis la pas. Patrick, 2 jumătate de oră n-aia se împingea. Singur! Urcă! Aoleu! N-are nimic, haide! Da. Urcă, accelerează, Dinu! Du-te! Cobor, Radule, cobor! Du-te, băi, Dinule, cu curaj! Da, haide! Urcă-i! Iese la sprijin! Bravo, băi, Pane! Bravo! Caută și arată-te, Andreas, formezi lombul! Bravo, Ian! Departe, Denis! Caută mai departe spațiul. Andreea, stai în marcaj. Termină! Așa, mă, trage și la poartă. Andrei, tu trebuia să te duci cu ea. E, da, atitudine. Pe margine. Și vii la mine. Ei, Forțezi, Coneț. așa, Mateo, bravo. Urcă. Andrei, Hai, cum împins. Lasă mingea acolo, Coneț. Lasă-o acolo. Dacă venea imediat să creăm contraatac, da. Patrick, jos stânga! Patrick! Stânga joci! Patrick, ataca în stânga! Urcă, Denis! Aoleu! Morica, pregătiți să pleci! Nu-i nimic, i-a luat fața, așa este. Aia ne. E ok, e ok. David, ești bă în lateral. Bagă umărul mai întâi, nu bagi piciorul, bagi umărul. Bagi umărul mai întâi. Și iei față, e foarte bine. Andreas, dacă nu ți-e omul marcaj, mă deranjează. Merge, mă, de aici. Ești Denis. Du-te să țină. Da. Da, hai, Hai Patrick. mai departe.
Andrei, da, Andrei! Da, Radule! Da! Nu e bă liber în zonă Haide, mai centrală. sus, Marco! Bine, Mateo. Urcă din preluare. Haide, urcă! Urcă, copile, mai! cu mingea Ai la picior. încredere, urcă Hai că mai se sus spune. acolo pe pressing. Arată-te, Radule! Joacă! Triunghiu, pleacă, Conețu! Out! Suja! Hai mă puțin, mă, mai cu mult curaj, mă, că suntem moi. Mergem! Asta rare și să ridică mult. 3 mortăciuni. Mâna pe el. Mâna, domnule! Băi, Andrei, copilule! dă direct pe poartă. Trebuie, Hai, băi, copile, trebuie hai, copile. tasare la poartă, nu plasat. Da? Haide! Sau Denis, lasă-l pe Denis, lasă-l pe Denis. Denis, da stare Prinde poarta. Denis la poartă. Denis, important e să-mi prinzi poarta. Bravo! Dar mai tare, Denis! Noi. Nu o lași să cadă! Pleacă, Coneț! Joacă, băi, copilul și tu, băi! Pleacă, Alex. Joacă stânga, bă! Patrick! Băi, joacă stânga și dacă nu joci... Joacă! Mai retrage, mă. Ușor! Nu te mai retrage! Te-am rugat frumos să te așezi în teren și să-ți atingi sarcini. Hai, Rareș, cu el. Hai acolo, Coneț, hai acolo, mai sus, Coneț. Atât! 2 versus 1, la intercepție. Mare, vezi că ai om în spate tot și Ioin apoi. Băi, Ioane, unde e, mă, spațiu liber? De ce să jucăm, mă, numai acolo? Versus 1, 2, 3, 4 versus 1, mă. Hai până jos și calmează. Nu mai fie teamă. Hai, Alex. Pleacă Nu mai Alex. juca cu Alex. se joacă cu bucurie. Se joacă. Urcă, Denis. Pleacă, Patrick, Ia-o, pleacă, Denis, Patrick. Că hai, mă. Îl ajuți acolo, îl ajuți, dacă e nevoie, Patrick. Vezi că 28 ăla pleacă tot timpul. Bine, Dedei! Patrick, care e omul tău? Bravo, Popescule! Și tu acolo și în el, îl întârzi, bravo! Și mai departe cu el și pleci! A plecat, Marc! Dinule, coboară! Bravo, Marc, accelerezi, Ieși margine pe ea, ieși margine pe ea! Hai de acolo, Lasă-mă, hai de acolo! Și tu! Bravo, curaj! Da. Tu, Popescule, acolo! Da, Patrick, bine dus după el! Bravo, Ioan, accelerează, urcă! Nu legăm 2 pase. Haide, mă, Andrei, mă! Vezi că-ți intră. Haide, mai departe! Lasă-l în offside, David! Curaj! Andrei, mai sus! Deschide mai mult, Patrick! Deschide mai mult! Păi da, dar vezi că el a fost primul. Dinule! Haide, mai multă atenție! Vezi că în permanență te prinde sus! Patrick, deschideți jocul mai mult și faceți 3 versus 2 acolo. Mateo, de ce nu lași pe Dinu acolo? Urcă Dinul să primești. Rămâi Patricule, acolo. îl iei marcaj. Cobor după el, Patrick, a plecat, joacă lung. E foarte bine cum joci. Un pic pe atac, mai multă atenție. Întreb și poartă. Nu o las, out! Rareș! Dacă nu mă duc în el să-l presez, normal că face ce vrea! Noi dăm! Haide și tu pe lui. Martin, prima pe aici. Du-te în el! Mamă, ce să retrage bucurul ăsta, mamă. Lasă. Doar un pic mai mult, Andrei, între linii să primești.
Strânge, strânge, Conet. Strânge, Conet. Mateo Nițel. Bravo, deschid, deschid. I-a pus. El a dat în piciorul. Nu, în piept l-a lovit. Dar a fost cu umărul, n-a avut nicio treabă. E ok aia, e ok. Salve. Pentru că te-a prins moale, e normal să te dea la o parte. Ai înțeles? Băi, Andrei, Joacă. Și mai departe. nu facem de-astea acolo! Haide, bă, ai greșit preluarea, Ține sprijină, acum te ține ții de piept, sprijină. când vezi că îmi greșești. Da, da, Iane. Ei! Băi, Andrei! Îți reviați? Andrei, cu fața la minge. Fața la minge, băi, Andreea. Debarasează-te pe atac. Pleacă, Denis! Da, pleacă de acolo! Patrick Urcă! Rareș, n-ați Urcă! atins de 2 ori mingea. Iane, vezi că nu stai bine la ei în spate. Noi dăm! Bravo, Ioan! Pleacă, Andreas, demarcă-te! Da, da, mai departe! Ți-a plecat, ți-a plecat! Uleu, Pirania să fie partea aici, găsești mânerul! Bravo, Radule! Haide, Cristi! Bine de marcat, dar mai departe n-a mai fost bine. Da! Dă-n 3, mă, el a dat, dă-n 3 ai Bravo, noștri, bravo, el a dat. bravo, Marcone, bravo! Denis. No! Bravo, curaj! Cobora Iane după el, cobora Iane după el, acum te duci acolo! Atât, deschid! Hai mă, Ragule, mă, Pirania să fie! Ei, nu, asta nu mai e umăr la umăr. Ia-o, Dinule, cu tine, așa, urcă! Și termină. Ești senior! Bine, mă, bravo, am putut, mă. Du-te, bă, de aici, bă, nu se poate! Aici de 1 metru nu poți să dai gol. Nu-i nimic, copii, suntem atenți! Bravo, bravo, copii, bravo! Bravo! Haide, Iane! No, Patrick! Patrick! Nu așa! Îl ai pe Ian și te ai Dă Rareș gol. Hai, Mateo! Dă-i gol, că e reportarul căzut. Urcă, Denis. Protejez, protejez! Olo. Ia bă, bagă-l în atac. Patrick! Bagă-l în atac. Patrick, ești vârf împins! Andrei, vino aici! Andrei! Andrei, vino aici! Joci, mă, atacant, prins te demar și prins tragi la poartă, da? Poate, mă, că nu se poate să joci așa. Vii puțin la mine, Andrei! Pleacă Marc în adâncime, pleacă Marc în adâncime! Faci pressing acolo. Termină! Nu-i nimic! Nu-ți fie frică! Ioane! Să-mi bunică? Hai, vino! 11 din start. Atacant. Ei, a fost faul, domnul arbitru. Hai, bravo. Gata, Patrick, vezi treaba ta. Hai aici, arbitru, nu e treaba ta. Trebuie să te bați pentru orice lege. Mamă, Denis, mă dai drumul, Denis! Corner. Ioane, nu lași în auz. Dacă iese. Haide, haide, Denis, în careu. Mateo și tu, bate. Denis, nu tu! Du-te la cap, Denis! Patrick, ia și bate, Patrick. Bravo, Pane! Cei mai Dedei, mai în centru, ce-mi stai acolo, că n-am treaba acolo. Pleacă Corez mai sus. Băi, Dedei, mai sus, uite, pe mijloc, acolo. Alex, stai lângă el.
Fiecare să aibă cât un om. Așa, Dedei, mai sus! Haide! Vă vezi că ți-o bagi în poartă. Unde ești? Bă, nu atacăm deloc! Unde erai, Denis, pe 16 metri? Să ne tragi un pic mai mult. Niște Alex! mai mult. Am zis stai lângă el. Îi dăm. O să poate mă dau ei. Hai, Dedei, cu stângul la poartă. Îi dăm. Nu poate, mă, nu mai primi la mine. Odată nu le-ați luat fața! Odată! Calmăm. Bravo. Odată nu le-ați luat fața! Ioane, calm. Deschid lateral. Caută atențiunea, progresia, caută. Hai, Ioane, lângă la față acolo. 17-18 asisturi. Tu ești atacant? Gen, în spatele La mă, cum se atacanților. zice. Da, așa. Vedeți, am dat doar solo goal-uri, dar era sezonul normal. Da, da. Atât, bravo copii, bravo. Respirăm, calm, calm, respirăm. Haideți să ieșim în evidență în duelurile 1 versus 1. Acolo trebuie să punctăm. Acolo trebuie să punctăm. Și superioritate numerică, duel, ăsta, pe fiecare zonă. Superioritate numerică, să vin la sprijin. Da, și aici. Calmăm acolo. Haide, Cristian, calmăm. Ioane mai aproape de el. 3 versus 1. Primo. Primo acolo. Calmăm. Primo. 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 Haide! Hai mă, urcați și voi! Bravo. Termină! Bravo. Noi dăm. Noi Ioane. Alex! Hai, vino! Cum o cheamă? Să mă concentrez. Rămâi aici, în dreapta, aici, aici, aici. Du-te mai Fundaș, urcă, uite, ia-i locul și el urcă. Păi Urcă, uite, urcă. Ștefane, Te uiți joci la mijlocaș. linie. Arată-te. Păi și urcă la 15 acum, Ștefane! Ștefane! Uite-l pe 5! Stai lângă el! Mai departe. Hai, Alex. Mai poți? A? Noi Ioane. Hai ca posibilitatea să faci progresie. Fă, bă, frate, nu Îmi intri, revin repede că intri pe dreapta locul lui Dedea. Hai, Dedei! Hai, Dedei! Noi dăm. Hai mă, ia fața, mă, hai mă, cum să-ți ajungi eu înaintea lui să băi ți-a fața. Bravo. Bravo. Stai lângă el, Ștefane! Ei, mișcă-te mai repede. Ești odihnit. Bravo, Ioane. Organizează. Dă mâinile pe spate, mai mult! Îi da loc pe Stăsculeț, treci pe linie. Stăsculeț, treci Nu pe pierd! Nu pierd mingea! Ioane, e omul tău 25. Dă, Ștefane, mâinile pe spate, că nu le dă. Vezi că e minge lungă. Bă, iar încep! Ioane, minge descoperită. Ia adâncimea, așa. Vină mă, haide, lasă, lasă! Vezi că-ți pleacă nasul. Ori crezi că eu stau după tine? Nu lași, Andreas, nu lași. Urcă, Denis, cu curaj! Cobor în linie, cobor în linie, cobor în linie. Bine, Denis! Bravo! Dai lungă! Ăștia să ținești și faceți aici? Anastase în el! Mijlocul 8. Și prin mai mult mare Hai departe! Nu, lungă de frică! Nu lungă de frică, pune mingea jos! Bravo, bravo, cine îl sprijină? Nu-i nimic, Eric, nu-i nimic! Și noi toată ora am fost 20. Cei mai puțin am fost ora să cred că Cobor, cobor! Una, dar două, una după alta. Deschid! Hai, Marcone, progresie, ți-a plecat! Da, corect! Pune presiune pe el! Hai mai sus, Radule! Hai acolo, bravo, copii, bravo! Dă locul stângul lung de linie, dar acolo dau numai... Hai mai repede, hai să mă zici că te omori. Ei, Marc! Nu, Ioane! Marius, vină Marc, pa. coboară tu defensiv acolo și ia Deci unul aleargă dintre și oameni. rupe. Așa, ăla e. Ăla e, unul dintre ei. Ștefane, urcă cu jocul acum, urcă Ștefane! Noi dăm! Haide! Pleacă, urcă!
Lasă! Bravo, una, două, deschid. Bravo, bravo și tăi, Olopan. Coboară, Haide, coboară, Patrick. du-te cu el, du-te cu el! Așa, bravo! Nimic, bravo, bravo. Și hai acolo, hai acolo. Oleu, vă omorâți între voi! Bravo! Haide, Patrick, haide! Bravo, copii, bravo! Hai, Coneț, e bine, hai, tragi de tine! Omorâți între voi! Ce e, Mateo, că tu iei, dar săracul n-a... Bravo! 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 Linia a doua, linia a doua! Linia a doua! Ei! Tu încerci, Andreas! Bravo, Patrick! Alex, să apărăm stânga, joci fundat, stânga! Popescu, urcă stânga mai mult! Alex! Acolo, acolo, atât! Pistescu, aici, Ioan, aici și tu. Radule, intră pasul central. Marc, un pic mai stânga și urmărești pe respingere, pe linia a doua. Dinule, ai om! Direct! Aia e, băi, copii, bravo! Nu o să poate, bă, băiatule, bă! Nu o să poate, băi! Alex, mă respinge, băi, Alex, minge aia, bine, că ai avut-o în brațe acolo. Respirăm, dragilor. Hai de noi suntem. Victoria din spate. Rareș, Varză, Rareș. Hai de noi. Nu jucăm nimic. Eficiență maximă ați atins din jocul care l-ați testat. Bravo. Băi, din care? Păi ți s-a urcat fotbalul la cabă, ai început să driblezi și tu în poartă. Ai văzut, bă, la echipa națională greșeala aia ce s-a întâmplat și tu ai copiat pe ăla acum. Driblăm și noi acolo. Ne dăm posibilitatea care n-au ajuns la poartă. În greșeala noastră și lovitura asta, 2-0. Și noi nu putem să băgăm, băi, pătrare și cu poarta goală, portar pe tot. Băi, ascultă-mă ce spun. Bați cu pieptul. Dacă. Nu de aici așa. Unii sunteți morți, nu v-ați odihnit deloc. Băi, ascultă-mă, nu. Și tot timpul. Deci mai aici. E manechin, da? Bă, dacă tu ai făcut-o și ăla dat Paul, Murică, nicio realizare, frate. Nu te baga nicio realizare, nimic. Rare și tu pe teren, la unde să iei, mă, te plică de ei. Ia mă și bagă, păi cum nu scherțică că te-ai ferit acolo de el? Ce Doamne așa. Lasă-mă și jucați fotbal. Cel puțin cu până nu faci nimic. Hai să facem să privilegem și noi poarta la un portal și noi dăm mai pe el. N-ați posibilitatea să dați o minge pe sus, mă? Îl pun pe Denis pe Forță, pe Mateo și voi dați pe jos, mă? Iar ridică șortul ăla, mă, puțin. E bine. Nu, șortul, mă, nu tricou. Are tatuaje, mă. Iar dă-i și așa. ce să întâmplă să atinge eficiența? E ok, dar nu e cum ar trebui. Cum mi-aș dori eu. Se face confort. Ok. Joacă inteligent. Mai mult efort și de marcă mai mult. Vă dă teamă, ziceți că sunteți crispați, ziceți că sunteți... Mateo acolo ai respins două mingi, atâta a fost respingerea. Păi dă-i, mă, ia, băi, băiatule, că cu mijlocul care o... Și noi la blocajul unul își face la jucătoare. Dinule, tu nu vrei să dai pas cu portarul, tu ai văzut care om. Între tine și portar era om, Dinule. Băi, Dinule, atâta timp cât între tine și portar este om, adversar, nu dau cu portarul, pentru că portarul nu joacă cu piciorul. Tu joci cu piciorul, eu dau o margine. Nu-l pun pe ăla în dificultate, tu ți-ai făcut datoria, ai dat pasa la portar. Tu n-ai greșit, dar a greșit el. Pentru că el n-a apucat decât să facă preluare și a venit omul în el. Normal că a greșit.
Haideți, capul sus! Haideți, capul sus! Haideți că puteți, în a doua repriză jucăm fotbal, da? Haide mă, vreau să vă aud! Stăm aici, Călin. Rămâi Marius. Rămâne un apartament. Marius! Ia treci mă fundaș dreapta, Dinule! Urcă! Și încercăm să închidem cu Urcă atacant. Da. când simțim că suntem obosiți. Alex, urci în, Alex, urci în stânga, cobori înapoi fundaș, da? Stânga. Da. Intrăm și blocăm. Da? Hai, tot ăia care... Da. Alex, mijlocaș, cum ai jucat prima repriză, da? Bă, lași pe altă. Băi, năzbrici. Hai, mai tragi de tine puțin. Bravo. Băi, ești cel mai în formă și tu vrei să stai pe margine. Rareș, mai mult. Năstase mai sus și mă intră puțin mai încet, distanță mare față de Andrei. Mai sus puțin, Aiane, mai sus, mai sus. Denis, mai sus, că noi începem mingea. Vă duceți peste fundașii centrali. Nu vrei să schimbăm? Du-te tu în partea și în partea. Băi, ca să-i ghidonesc, că i-am niciun an. Muncesc, că avem probleme, cea mai mare problemă la disciplină. Dar nu la părinți, la părinți. Păi la prezență, la disciplină și la Nicolae. Păi și la noi la fel. Stați liniștit, că la noi la fel. Am doi Denis de pe plajă. Da, te uiți. Da, foarte bine. Urcă, Ian, da! Urcă, Eric, urcă! Corect, nu-i nimic. Dă mingea lui Nu-i Andrei, nimic, e bine. Bravo, trec în zonă, Ești de imagine, ești în margine la să minge. Așa. Ia adâncime, Cristescule, ia adâncime. Pleacă Dinu, pleacă unde ești Dinu. Urcă acum că nu mai merge. Urcă Marius aici! Ia adâncime mai mult, ia adâncime. Dinu, urcă. Cristescu, ăsta, Eric, coboară mai mult, nu vezi că joacă lângă. Din prima! Nu-i nimic, copii, nu-i nimic! V-am spus mai multă adâncime! Nu-i nimic! Ioan și cu Cristescu, mai multă adâncime, amândoi! David, când nu ai adversar, strângi în centru! Unul din voi intră în el, celălalt ia adâncime, nu-i nimic, copii, se joacă! Centru strângete, da, Denis, mai sus, spre Andrei, Patrick, sus! Hai, Băi, sus! nu înțelegi, bă, mai în centru spre Andrei? Așa. Păi unde te duce în margine? Bravo, Dinule! Da, hai Dinu, mai sus, Dinu! Dinu, mai sus! Noi, Marius! Bine, Mariuse, bravo! Asta-i! Dinu, ești atacant, stai la urmă! Ce faci? Ce joacă Dinu? Din! Al dumneavoastră? Ia lui Marcaș, Cristescule și încă Ioan. Coboară Ioan în adâncime. Noi batem, dă-i! Haide, Marius! Haide sus, hai sus! Hai, Ionica, Iane. Bravo, mă! Haide, intru! Așa, bravo! Haide, Popescule, haide! Noi dăm! Și mai departe, de ce acolo? Intenția nu e ok. Tu nu l-ai văzut? Bine! Prima fază era ok, dar a venit și el spre tine, așteaptă puțin. Da! Pune presiune pe el, pune presiune pe el! Desfăl! La mijloc! Și noi acolo!
Păi n-ai, mă, că n-ai la mijloc. Că la mijloc, Patrick, de-abia alege. Tu, Cristescule, dublezi, Ioane! Bravo, Cristescule, dublezi! Cristescu, dublezi! Bravo, Ioan! Bravo, Ioan! Uite, Mateo. Du-te și tu, Năstase, du-te care la cap. Rămâi de... Alex! Nu dai tu cu capul, coboară! Unul pe colț. Alex! Alex, mai încet, mai încet! Hai, mă! Da, hai sus! Toate vă să fie bă în fața porții. Hai, Andreas! Bravo, Coneț! Bravo, Coneț! Cu spatele! Triunghi! Bravo, David, bravo! Da, Coneț! Așa, Denis! Na! Haide mai sus, haide mai sus, Andreas, mai sus! Haide mai sus! Mai sus! Te-am băgat și tu te uitai aici, mă leră. Din partea lui se scazi, Andreas! Noi dăm, strângem mai mult. Denis, coboară și tu mai mult. Pe mingea a doua, Mateo spre Andrei. Ce vă spun? Bravo, Alex! Mai degajează și tu. La minge, mă retrag! Hai, lung! Haide! Du-te, Dinule, mai mult. Unul intră, celălalt dublează! Da, urcă! Hai, mă, Alex! Bă, băiatule. Da, pleacă, Dinu! Portar! Pleacă! Așa pune cu el pe prăjură. Andrei! Unde-ți omul, Andreas? Vorbește cu ei! Am aglomerat mult rău acolo! Zic așa. Pleacă, Coneț, urcă, Marcus, urcă, Eric, schimbă! Mateo! Băi, Mateo! Da, Dinu, ești Dinu, că ești Coneț, ăsta. schimbă! Diagonală! Bine, Eric. Vezi că ai om în spate, Cristescule? Da, pleacă, Dinule, Ai om în spate! Da, Dede. Dublează Popescu! Hai, Dinule! Hai, Dinu! Bravo! Băi, Andrei, te doare piciorul, ce ai? Haide! Rămâi atunci jos! Hai repede! Alex, la locul tău! Haide! De ce te grăbești? Patrick, treci la centru, Andreas, vino puțin aici. Are viteză, că nu-l ies. Treci la locul tău în centru. Coboară, Darius, Denis. Coboară, Denis, mai mult nițel. Facem... Da, Alex! Doar aveți puțin a făcut un Hai, Patrick, ești Denis la primit. O, coleg. Băi, Patrick! Patrick, ești de belea! Dinu! Bravo, Aian. Strânge, Haide, Mateo. Andrei. Haide, Andrei, te bați. Da! Ești Mateo! Patrick, îți dau telefonul să faci un TikTok? Alex, coboară! Vezi că pleacă! Pleacă, Dinu, pleacă! Aiane! Vezi că pleacă! Perfect! Aiane! Te retragi odată omul! Aoleu! Haide, coboară! Dinu, tot timpul trebuie să fiu atent. Stai lângă el, Rareș. Ia vezi, Marius. Ia-l pe piept! Vezi că-ți pleacă Andrei al doilea. Da, Dede. Noi dăm! Patrick, de la ce te uiți? Ia uite-l, bă, băiatul. Du-te, mă, dă-te, Haide că ți-a plecat, ia uite Andrei! Bravo, Patrick! Păi n-ai pe cine, asta spune.
În mijlocul n-am cum să... Haide, cobor după ăla, Andrei! Ține de aia! Nu lași, Ioane, nu lași, Termină! Ioane! Aia e, mă, bravo! Rămâne sus! Dați-și mie apă, oricare cu bătă. Dați-i și lui puțin apă. Dați-și lui puțin apă. Da, da, haide aici, aici. Noi. Da. Ei, arbitre! Alo, băieții! Gata. Aiane, se joacă, e ok! Gata. E ok! Gata. Dar poți să te iei tot de el. Fața la minge! Mateu! Fața la minge! Calmați-vă, mă. Poziționare, atenție, poziționare! Poarta cine atacăm, da? Da, Denis! Haide! Noi dăm! Ei! Haide! Băi, cum l-ați lăsat pe ăla singur, mă, să se încă pe portar? Cristescule! Pane, merge? Cristescu! Nu lăsa să se încă om singur pe portar! Da. Păi da, asta l-am și luat, să-i dau joc copilului. E extraordinar, Da. Grijă la preluare, Alex! Bravo, Andrei! Curaj, Andrei, curaj! Hai la sprijin, Coneț! Hai la sprijin, Coneț! Bravo, Andrei! Bravo, Andrei! Bravo, Andrei! Haide, Coneț! Nu! Curaj, Nu-l curaj! grebe nimeni! Nu lași, Andrei, nu lași! S-au stat și s-au uitat la el. Tu, Ioan! Ia vină să îmburică încă. Dacă nu mai poți, te rămâi. Ești, Mateo, dar cine să poți să-l ajuți, poate... Băi, urmărește-mă, dacă am putut trage la poartă, fi mai rapid ce am vorbit. Dinu, mai sus, Dinu, mai sus! Încă poți să ții mai mult. Mai stați. Mignea, vezi, lasă, că te ridicat că te bag la joc, dacă nu știu, vin lângă mine. Ai înțeles? Bine, Mateo! Aută-l pe parte. Ia adâncime unul din voi, ia adâncime, stați amândoi în zonă! Uite ce Băi, viteză are copii, de ce nu Patrick. deschideți pe mingea la noi? Pot să mor eu. Ioan și cu Cristescu. M-am supărat. Se plează Își 3 bate versus joc, 1 acum. da. Își bate joc. Eric, hai vin aici. Du-te, Denis, du-te, Denis! Urcă! Nu las, Patrick, nu las, bravo! Pierzi mingea acolo, Hai că mă departe, pui haide, pe Andrei, contraatac! haide, Andrei, că se poate, Andrei! Cobor după ține acolo. Vino! Acolo. Hai, Nel, Coneț. Dinu! Te uiți! Pleacă Dinu! Haide, Dei! Ok, intri în locul lui Coneț. Coneț! Hai de dreapta, mai repede. Ok, o să joci mijlocaș, dar vezi că jocul e cu ritm mai bine. Alex! Ioane, uită-te unde o scoți! Intră în ea fără frică! Haide!
Ianis, dacă ai venit să sădești manseluțe, vii lângă mine. Ianis, închide culoarul. Nu las, Patrick. Ești la margine. Nu ai, acolo vă mișcați. Orareș! Vino la mine. Hai, bă, mai repede. Arată-te, Aian. Caută adâncimea cu Aian. Ia uite mai departe, Aian. Bravo, bravo, bună tranziție, fundaș și central. Haide, Mihnea. Că ești proaspăt, Mihnea, nu te lași, așa. Bravo, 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 nu lași, Mihnea. Haide, Aiane. Noi dăm. Din prima și mai departe. Coboară Aian. Rămâi mai mult în zona, Aian, și distribuie pasele. Curaj, Ianis. Mai departe. Hai, Dinu, hai. Andreas. Andreas. Vino aici. E mingea la noi și le dăm lor, mă. În locul lui Marco. Aiane, rămâi defensiv decât distribui pas. Harp! Harp! Hai, Aoleu, Mateu. Vezi că joacă stânga mijlocaș defensiv. Da, haide, Dinu, iau cu tine. Da, da, urcă, urcă. Urcă, Dede, urcă, ia un careu. Coboară Andreas, mai repede. Bravo, Cristescu. Hai, Patrick, hai, Patrick. Hai, Denis. Băi, Patrick. Hai la fața asta și formă, îi pregătește, bă, niște apă. Cine mă vrea? Du-te, Mateo. Cine vrea apă? Cred că te spuneți, mă, niște sticle aici. Atenție la poziționare și dăm din prima în acolo, respingem în lateral. Bun. Vezi că ți-o bagi în poartă, Cristescu, ești în el la presiune acolo. Mai repede. Denis, Dinu, degeaba ne ducem în careu, că stăm pe loc și ne uităm la minge cum cade în fața noastră. Hai, Mateo, vrea repede, da. Haide, Mateo, la loc. Haide sus! Hai sus! Aiane, Aian, ajută în construcția în zona 1. Dă-le mingea, dă-le mingea! Aian, ajută în construcția în zona 1, mai mult. Și de acolo nu mai urci cu ea, joci pasă în adâncime. Ca o soluție în adâncime sau creezi supretatea numerică zonală. Dar în zona 2. Da, Denis. Da, foarte bine. Bravo, Andreas. Pune presiune pe el. Da, Mihnea, curaj. Curaj. Doi acolo, Andreas. Urci cu șut, nu-i nimic. Pleacă-te, dai-o. Urcă, Dede, nu te mai uita. Urcă tu. Cobor după el, pui presiune. Atât, bravo, noi dăm. Bravo, copii, bravo, respir. Bravo. Păi ia-o tu, nu-l mai lăsa pe Dinu, că erai al doilea, tu. Edi. Hai, Dinu, haide aici, uite pe centru. Bravo, caută, pleacă întâi, Andrei. Caută. Mai tare puțin. Bravo, cobor după el, Cobor după el, Mihnea. Deschid, bravo. Hai, Patrick. Da, și mai departe, poate? Patrick, aleargă și tu! Nu te mă supăr, vino mă coa. Bravo. Patrick, hai vino! Curaj. Ce faci, mă? Bagi altă, mă. Bravo, dar uite aici și Popescu. Coboară rare și aleargă! Lung de linie, pleacă Dinu. Da, deschid. Haide! Nu mai grăbesc, Andreas. Hai, Dinu. Da. Comunică, Patrick, că e bine ce ai gândit. Hai, mă,
doi. Bravo, bravo, deschid, Lasă, poate. Bravo, sprijin. Departe, Davide, adversar. Respiră Rareș. Andrei, hai vino aici. Patrick. Deci atacant din nou. Dinu, mai sus Dinu tu. Aian, jos și în zonă. Da, Dinule. Bravo, caută adâncimea, că ți l-am pus pe Hai, Patrick. Rareș! Vin mai departe, Patrick. Da, Patrick. Pune presiune pe el. Bine. Bravo, Patrick, respir. Bravo, Dedei, bravo! Hai, Gicane. Du-te, dă pe lângă el. Da, du-te, Tristescule, tu, Aiane, dublezi, nu te arunci, Aian. Bravo, și au o soluție. Bravo. Hai, Marse! Gicane, iar îmi rămâi în urmă. Hai mai multă atenție. Bravo, Patrick, rămâi sus proaspăt. Rămâi sus proaspăt. Cobori acum la corner. Rareș! Edi, urcă, lasă la corner pe acolo. Mihnea, urcă Mihnea. Edi, urcă, Mihnea mai sus. Zamborică! Coboară cum? Ia uite-l că a plecat. Ei, și unul dintre... Bravo, și mai departe, Cicane. Haide mai departe. Nu las, Andreas. Nu las, pun presiune pe el, nu slăbesc. Haide acolo. Da, haide Andreas, urcă Andreas. Nu se poate, bă. Am soluție și îi dau la... Sâmburica, mai merg, cobor în zona centrală și tu. Nu mergi Aian, pe acolo teren. rămâi. Ia uite. Patrick, Miști, o să intri din nou, mai am nevoie. Mai sunt 15 minute. îmi intri în locul lui Sâmburică, joci cu Tu Dinu mișcă-te acolo. Ai înțeles? Da, atacant, Nu am oricum nevoie la de tine. mijloc nu alerg. Ai înțeles? Ioane, Bați nu acolo, bați alergi tu! fiță. Patrick, tu bați. Prins mingea pe acolo. Urcă. Aian e mai sus, că e Patrick. Patrick e în locul lui Aian defensiv după ce bați. Pe Dinu, cel mai sus, să-i sprijin, bine, să-i urchim cel mai sus. Următorul cel mai sus. Înțeles? Nu jucați unul lângă altul. Că nu ai domnul Adi. Haide, urcă, Aiane, cum bate, cum uși pe portar. 15 minute. Și, haide, prungeți. Haide acolo. Da, Patrick, și încă o dată. Scoate-o. Direct. Ieși în el! Și urmăresc, bravo, Patrick, haide pe miza ta! Zamborică! Hai, Bravo, vino! copii, bravo, Patrick! Hai mai multă atenție! Dinule, urcă mai sus! Aiane, rămâi mai mult în zonă! Hai, Mateo, Cristescu, sunt atent acolo! Aiane, 33-ul e altul! Mari și nu poți să te bați cu ei. Ai înțeles? Hai. Lasă-i acolo! Andreas, în fața lui să fii! Noi dăm! Nu las! Direct! Bravo, haide! Bravo, copii, bravo! Aiane, lasă acolo! Haide, urcă! Noi avem grijă. Lung! Noi dăm! Caută, Noi să joci dăm! peste nea lor, că sunt jos! Noi dăm! Las-o! Da, Patrick, tu bați! Hai mă, Mateo, mă. Patrick, tu bați! Urcăm! Aiane, urcă! Urmărim! Hai, Aiane, urmărește! Patrick, la locul lui Aian! Ține-i sus! Radu! Mai lateral!
Popescu, mai lateral, mai din lateral. Care stai și tu în zi dacă... Și urmărim mingea! Patrick, Patrick, Aiane, Urmărim mingea! dată urcă în zona centrală. Urcă în zona centrală, că nu vine... Băi! Mariuse! Băi, Marius! Ce faci, mă? Hai, Alex, mai repede! Aiane, închideam jocul, mă. Hai, nu-i nimic. Dacă nu sunteți în stare să-i țineți, nu mai stați, mă, sus! Noi dăm, Haide, noi Dei, dăm. haide, Dei, Noi dăm. haide, Dei! Pleacă, Denis, pleacă, Denis! Alo, de Dei! Haide, Cicane, curaj, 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 curaj. 1 la 1, să facă ușa. Vino, stai la ultimul, la ultimul. Omul cu minge după ce bate de marcaj. Nu lași, nu lași. Și tu acolo, Cristescule. Bravo. Bravo! Da, Patrick! Da, Patrick! Urcă, Andreas! Urcă, Andreas! Ah, Hai, mă, că ți linia s-a a doua! uitat la cap și ție, vrei? Haide! Față. Hai acolo! Bravo, tu, Aian! Tu, Aian! Ia uite-l, mă, Calmez, face calmez, calmez! Că frica ca bă, Florine. Bine, bravo! Tu, Aian, rămâi în zona acolo și autul e o soluție, Aian! Și autul e o soluție, Aian! Se joacă! Hai, Cicane, hai, intră în centru, Cicane, intră în centru, Cicane, la sprijin! Hai de aici! Patrick, mai repede, în zona centrală. Bravo! Patrick, bate, bravo, copii, bravo, Aian! Da, sus! Dublez! Îl iei, Cristescule! Atât, atât! Mateo, ia mâinile din șol! Mai înapoi să ataci mingea! Ia uite-l, mă, stă pe linia porții, Mateo. Caută ce știi tu, caută ce A luat știi el tu! bara. Caută ce știi tu! Hai, mă, pumă, n-ai cum. Pleacă din... Ce aia, Nemir? Bravo, și tot acolo! De ce l-ai băgat, mă? Nu înțelegi aia. Bravo, Shelly! Bravo! Faci-o! Faci-o! Nu vrei să o scoți deloc la mea pe Cicane! Ei, ei, Den! Patrick! Hai să pleacă Dinu, pleacă Dinu. Patrick! Hai pe Dinu, Mateo, mai repede. Mateo, Pleacă Andrei de bate! acolo. Sunt fața la minge în continuare! Pleacă Andrei de Mateo, acolo. bate! Andreea, și acțion! Dacă nu cobor Hai, aici în Mateo, zonă. mai repede, Dinule. Andreas! Așa, aici. Noi dăm! Noi dăm! Direct, Ioane! Hai, Patrick, că te-am băgat degeaba, te-am băgat. Bravo, atât, lasă acolo, Aiane, tu bați, repede! Denis, nu mai face faulturi, că uite ce se întâmplă! Haide, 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 pune presiune, Mihnea! Alex e tot la fel. Bravo, bravo! Calm, copii, calm, calm! Cristescu bate! Haide, poți să bați și tu, Radule! Bravo, bravo, Radu, intenție bună! Ala e! Bravo, bravo, curaj! Singur. Curaj! Haide, mingea a doua! Da! Bravo, copii, bravo, copii, bravo! Lung, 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 lung! Pleacă Aiane. Dinule, pleacă Dinule. Intră în el, Aian! Intră în el! Intră în el! Creează presiune! Bravo, Mihnea! Bravo, Mihnea! Rareș, Rareș, tu ce joci? Unde mă Rareș? Noi dăm! Sunteți doi! Hai Dinule. Da. Patrick, ajută-l și tu, bă, băiatule, 2 minute, bă! Fieri a jucat bine. Mai poți? Vino, mă, haide să muri. Să mări că intră în dreapta. Hai, schimbă de aici. Haide, haide. Băi, dragi băia, puteți să tragi la poartă.
Dă-ți fă, Andrei! Nu mai poate nici ăsta. Nu mai stai așa. Bravo, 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 Patri, bravo! Hai la sprijin, Andreas, bravo! Hai, creează presiune, Andreas, și tu! Bravo, bravo, nu-i nimic! Bravo, fața la minge, Patrick! Fața la minge, Andreas, cobor în zonă! Noi dăm! Bravo! Bravo! Rămân în zonă, închiși jocul acolo, da, Edi? Și tu, Ioan, deschide! Caută și adâncimea! Bravo! Bravo! Haide, Patrick! Hai, Andreas! Bravo, copii! Scoate-o de acolo! Haide! Ia-o-te, Andreas! Sunt bunică! Sunt bunică! Coboară acolo! Ia ales mesete acum. Direct! Direct! Și dacă, auzi, și dacă o greșești, dacă dai din 5 metri direct, nu mai faci pe luat. Nu-i nimic. Bravo! Important e că ai ajuns până acolo. Bravo, Mihnea! Bravo, Ioan! Bună informarea și bună decizia! Nu jos, nu mai da de frică, Andreas! Că nu se întâmplă nimic! Hai, deschid! Bravo, Mihnea! Bravo, Patrick! Se joacă! Curaj! Bravo, copii! Bravo! Bravo! Gata, Mihnea! E foarte bine! Nu mai poate, mă, săracul, a alergat. A fost singur care a motivat. Alex! Vino, bă, Patrick, du-te în stânga, Patrick. Să te schimb ca pe... Băia la echipa mare. Aian, sunt atent aici că schimbă! Ne bucurăm pe copiii ăștia minunați. Auzi, mai mare bucurie decât să încep duminica dimineața cu niște energie așa tinerești, nu există. Nu las, Andreas, nu las! Nu las! Cobor după el! Cobor după el! Crezi presiune cât se poate! Și tu, Edi! Bravo, Ioan! Aiane, sunt atent acolo că sunt deja mai puternici. Cobori în zonă și stai în zonă, spre zona unde se îndreaptă mingea, acolo trebuie să blochezi tu adversarul. Eric, rămâi ăsta, Patrick, rămâi mai sus. Și noi acolo, direct, direct, nu las, nu las! Nu las! Bravo, bravo, Cristescu! Patrick bate, lasă-l pe Patrick! Sunt bunică! Da, Sunt urcă, bunică! urcă, urcă, urcă! Mergi, mă, mai repede, du-te la 8! Patrick, Patrick, nu te-ai poziționat corespunzător! De-aia ți-a luat față! Caută adâncimea de acolo, Cristescule! De jos, Cristescu, coboară Patrick mai jos, coboară Patrick puțin mai jos! Hai mai sus, hai mai sus, hai mai sus! Noi! Și mai departe, hai, Andreas! Protejez, bravo, Popescu! Haide, Gicane! Hai mai departe, hai mai departe, hai mai departe, Patrick! Noi dăm! Bravo, Aiane! Bravo! Hai că ți-a plecat, Mihnea! Hai, Mihnea, curaj, curaj că-l faci pe viteză, Mihnea! Pune presiune pe el! Pune presiune pe el! Pune presiune pe el! Așa, bravo! Haide, Năstase, hai! Extraordinar. E una care ai câștigat un titlu. Ba, nu s-a terminat. Hai, Andrei! Vezi că pleacă lung, vezi că pleacă lung, noi dăm! Bravo, Popescu, și mai departe! Copile! Și mai departe! Ok, stai în fața mingii! Marc! Marc! Nu, Andrei, nu, lasă Mateo, bă! Du-te în care urmește! David, mai în zonă centrală! Gicane! Rămâi în fața mingii! Rămâi în fața mingii!
Vino mai Popescu! Mai încoa, vino mai încoa! Du-te! Andreas! Acolo, pe ăla pe centru! Pleacă! Noi dăm! Noi dăm! Du-te, bă, băiatule, dai, du-te! Concentrează, bă, băiatule, că nu dai tu unghiul ăla. Patrick, tu rămâi și degajezi. Vrei să dai tu gol. Andreas, urcă în locul lui Patrick. Gicane, rămâi în centru, intră în centru. Așa. Joacă lung. Noi, Andrei. Haide, Gicane, haide. Da. Curaj pe înainte. E gol. Bravo, felicitări. Succes și muncă, sport. Doamne ajută. E muncă și de o parte și de alta. Mulțumim frumos. Un joc frumos din punctul Bravo, meu de copii, vedere, din care felicitări. cresc ambele echipe. Bravo. Bravo copii, strângem mingile. Bravo, felicitări, bravo, muncită. Dar din jocurile astea crește. I-am văzut. Din jocurile astea crește. Bravo. Nu m-a crezut nimeni. Bravo. Foarte bine. Bravo, Miki. Bravo. Chiar nici telefonul, Patrick, repede pe galerie. Hai, bravo. Bravo, băi! Bravo. Bravo! Mulțumim frumos!